politic. După aceea o să dau cuvântul celor doi colegi ai mei, domnul profesor Băilă Gheorghe, consilier local la PMP la Consiliul Local Săcele, și apoi domnului Cuțeanu Sergiu, consilier local la PMP, consilier local la Consiliul Local Caraman. Bun, în ceea ce privește Partidul Mișcarea Populară în plan județean, am făcut și noi zilele trecute o analiză asupra rezultatului. Chiar dacă această analiză a venit, dacă ar spune unii, a venit mai târziu, am dorit să facem lucrul acesta după o perioadă pentru a nu lua anumite decizii într-un mod emoțional, anumite decizii la cal, și totodată am considerat că e bine să avem și o analiză în plan național, care s-a și întâmplat săptămâna trecută la Colegiul Național. Poate ați văzut și în presa centrală, a fost reflectată, s-a făcut o analiză pe fiecare localitate în parte și s-a stabilit la nivel național declanșarea alegerilor în toate organizațiile, în cel mai scurt timp. Acest lucru este necesar, ținând cont de faptul că noi, Partidul Mișcarea Populară, am trecut printr-o fuziune cu UNPR-ul, fuziune care ne-a generat o stare de interimat în toate structurile județene, locale, municipale, cum s-a întâmplat și în Brașov. Ne-am făcut și o analiză proprie, iar în cadrul Comitetului Executiv Județean am luat decizia de a exclude anumiți consilieri locali, decizii care vor fi transmise zilele acestei instituții prefectului pentru a emite ordinuri. Sunt localități unde, practic, în alegerile parlamentare, acești colegi sau acei colegi care au fost vizați au avut o atitudine în care au ales să sfideze partidul și poate am avut localități unde, vă dau un exemplu, la 5 unde am luat 4 voturi, drept pentru care președintele organizației 5 a fost destituit și totodată se va depune documentația pentru a fi retras în funcție de consilier local, din Popelca Nicolae. Popelca. Este vorba și... Consilier local și a luat 4 voturi? 4 voturi, da. Câți membri avea filiala? Filiala avea aproximativ undeva la 30 și ceva de membri în localitatea respectivă. Deci acolo a fost de exemplu cel mai evident. De asemenea, va exclus sau va fi exclus? Este exclus, va fi exclus prin ordinul prefectului. Decizia Comitetului Executiv Județean a fost luată. Este definitivă, e revocabilă, pentru care vom transmite documente la instituția prefectului. Aceeași situație o situație similară o avem și la Cața, unde Dodo Arpad de asemenea a fost exclus din partid și pe cale de consecință va pierde și mandatul de consilier local. La Sâmbăta am luat o astfel de măsură și am înlocuit unul din cei 2 consilieri locali, este vorba de domnul Florea Ioan. La Ungra, din 3 consilieri locali, am înlocuit 2 consilieri locali, pe domnul Preadan și pe domnul Porumb Ioan. Și de asemenea, la Beclean am adoptat o astfel de măsură prin excluderea domnului Munteanu Laurențiu. Urmează ca, după ce avem emis ordinul prefectului, să mergem în aceste consilii locale cu noile propuneri. Vom analiza foarte bine structura listei, vom discuta cu fiecare în parte și nu va fi regula neapărat ca următorul de pe listă să fie cel următorul validat în cadrul Consiliului Local. Dorim ca acești reprezentanți în administrația locală pe care PMP-ul îi are, puțin, să ne reprezinte, să știm că sunt ai noștri. Nu cred că acest partid a fost bun doar pentru a ne așeza pe o listă și de a accede în anumite structuri administrative locale, ci cred că totuși trebuie să nu uităm faptul că avem și o responsabilitate politică. În ceea ce privește... În total am exclus 6 consilieri locali.
Totodată s-au mai emis avertismente pentru alți consilieri locali. Nu aș vrea acum să-i nominalizez, dar s-au emis avertismente. Cât? Încă 3 avertismente scrise. Au mai fost câteva situații care au fost la limită. Nu am vrut, credeți-mă că dacă ar fi fost să luăm o decizie în luna decembrie sau poate chiar în luna ianuarie, poate excluderile erau mult mai multe. Dacă vă uitați, Partidul Mișcarea Populară în municipiul Brașov a atins pragul. Pragul nu s-a făcut în anumite localități și am avut și localități în care scorul de la alegerile locale a fost total diferit. Uitați, vă dau un exemplu. Sergiu Puțanu, cât ai avut la locale? 17%, dar totuși am menținut aproape de 10% s-a menținut la parlamentare, cu toate că... Deci, cu siguranță, mulți dintre noi putem să facem acest efort, dar unii au considerat că am fost suficient necesar doar pentru a accede în consiliile locale, pe lista de partid și apoi fiecare să-și vadă de treabă. Vă dau un exemplu, unul dintre consilierii locali de la Ungra, când a fost contactat în campania electorală, el mi-a spus, domnule, eu am trecut la alt partid. Nu vreau să spun la ce partid. Și am zis, cum ai trecut la alt partid? Ai citit legea, e sigur? Și a zis, domnule, eu sunt cu cei de la organizația cu tare. Și am zis, foarte bine, vom lua alt. Dacă a prins un transfer bun? Da. Probabil au considerat, probabil acea persoană a considerat că încă e în vigoare acea ordonanță care a produs efecte o lună. S-a votat. Da, în plan județean știți foarte bine că noi avem acel protocol de colaborare cu Partidul Național Liberal, UDMR-ul și UDMR. Acel protocol în localități în mare parte funcționează. Unde am mai avut disfuncționalități, am avut discuții cu acei colegi consilieri locali și le-am pus în vedere că acel protocol este un document asumat de către conducerea județeană a partidului pentru 4 ani de zile și el trebuie să fie funcțional în toate structurile administrative. Așa cum a funcționat la Prejurul, de la PRL-ul să ducă la activitățile economice așa? Acolo a fost o situație specială, am avut o discuție și acolo, cred că lucrurile și acolo nu ar trebui să continuă într-o tensiune, să existe o formă de dialog în ceea ce privește organizația respectivă. Sunt niște orgolii mai vechi, dar cred că atât cei din PNL cât și structura noastră ar trebui să înțeleagă că campania electorală s-a încheiat și dacă ar fi anumite discuții contradictorii, ele trebuie să fie pe proiecte de natură administrativă și nici de cum chestiuni de natură personală. În aproximativ 2 luni de zile vom organiza alegeri în structura județeană. Va trebui să reorganizăm total municipiul de la președinte, pentru că în momentul acesta nu avem un președinte desemnat interimar la organizația municipală. Ne-am funcționat pe campanie în municipiu cu o echipă de coordonare, nici de cum pe o structură de conducere, pentru că după acea fuziune, domnul Grapo, perioada a asigurat interimatul la organizația municipală, pentru care săptămâna viitoare vom desemna un președinte interimar la organizația municipală și în maxim 2 luni de zile vom organiza alegerile în tot ceea ce înseamnă structuri locale și structură județeană, ținând cont că în perioada următoare vom avea alegeri și la nivel național și dorim să nu fim ultima organizație care își pune lucrurile la punct. Dar domnul Grapă mai este? Domnul Grapă în momentul acesta nu este. Și unde este? Acasă. Nu știu, e un subiect care nu... Nici nu Deci, face... L-ați dat afară, a plecat. Dumnealui, nu, în momentul acesta nu mai face parte din organizația noastră. Dar politică mai e membru de ceva? Nu știu, aveți telefonul dumnealui, puteți să-l contactați, chiar nu... Au mai plecat și alții, în afară de el, din conducere? Nu, n-am avut, noi n-am avut. Să știți că în plan județean, în ceea ce privește această fuziune, chiar Brașovul
a fost un exemplu pozitiv, pentru că la noi nu au fost disensiuni. Mai mult, chiar dacă avem o structură de interimat în plan județean, jumătate, 50% sunt membri din fostul UNPR și 50% sunt din fostul PMP. De asemenea, secretarul general este din fostul UNPR. Deci, există o normă de reprezentativitate destul de bună a structurii județene și la modul în care a fost creionat inițial municipiul și acolo exista o paritate. Și la noi chiar nu au fost disensiuni în ceea ce a însemnat această fuziune. Poate probleme am avut în anumite localități unde anumiți consilieri locali n-au înțeles că până la urmă s-a realizat o fuziune. Ne puteți spune vreo frumos că dați exemple de organizații la ambele alegeri care au avut rezultate foarte slabe, dar 4-5 organizații care au avut rezultate peste așteptări, cel mai bune rezultate, mă gândesc că ar fi Fărman și rezultate bune am avut la Fărman, am avut rezultat bunicel, zic eu, și la Secele. Un rezultat neașteptat față de locale am avut la Predeal. La Predeal, la locale am luat 1%, la parlamentare am luat aproape 6%. Ținând cont că acolo avem doar un președinte interimar și nu avem consilier local. Dar persoana care s-a ocupat de localitate și-a făcut treaba și cred că ar fi fost